Hello, dragile mele! Sunt împreună cu Laura, care o să ne fie model astăzi. Și o să facem niște tutoriale, nu? Nu foarte multe, dar așa, acum că vine Crăciunul, Revelionul, chestii de genul ăsta, n-am chef de chestii complicate. Știți că nu sunt fan tutoriale, sunt o grămadă de fete care fac chestia asta și o fac bine, nu trebuie să mă bag și eu în segmentul respectiv. Dar mi se pare mișto să ai una, două variante pe care să poți să ți le faci ca să te duci la petrecere. Laura, dă-și tu bretonul ăsta din ochi, totuși. Eu nu m-am atins de păr. Am înțeles, era un apropo subtil. I-a crescut bretonul Laurei și încă nu vreau să îl tund. Și așa că este într-o etapă intermediară, ne jucăm cu el în tot felul de alte forme. Laura a fost unsă cu bretonul ca să vină pe mijloc. Astăzi l-am uscat ușor într-o parte. Am folosit o perie rotundă ca să fac asta și am luat tot părul, tot bretonul practic, și am făcut asta cu el. O dată pe deasupra și o dată pe dedesubt. Deci, apoi, mișcarea următoare a fost asta. Cu feonul pus aici și pieptănat părul către spate ca să-mi cadă în forma aceasta. Acestea fiind spuse, o să facem un French look, așa cumva. Să știi, okay. Cu breton și cu... Da, o să-ți mai las pe aici niște fire. Ok. Nu vreau să complic, să văd care sunt mai scurte, cumva. Uite. Ăsta e puțin mai scurt. Nu am, pentru că e foarte lung părul meu. Este foarte lung părul tău. Chiar vreau să-ți spun că ți-a crescut foarte bine. Părul îmi place foarte, foarte mult. Avem teren. Ia să mă aici pe partea asta. Teren. Avem teren. Uite, și astea sunt ok. Folosiți firele pe care le aveți. Voi prinde o coadă aproximativ în vârful capului, folosind un elastic cu două agățători. Tensionez destul de bine. Nu doare, nu? Nu. Perfect. Și acum voi vrea să creez puțin mai mult volum, ceea ce înseamnă că voi scoate fire din această coadă ca să creez cât mai multă textură și volum în coafură. Facem un French look. Știți foarte bine că nota aceasta franțuzească este mult mai relaxată și mai lejeră și nonșalantă. Nimica nu este calculat așa la milimetru. Vă dați seama cum ar arăta un coc german versus unul franțuzesc. Iar restul părului o să-l împletim, chiar dacă este o coadă micuță, o împletim foarte, foarte lejer ca să stea totul foarte stabil, să nu folosim prea mult fixativ. Vedeți că încă nu am folosit fixativ. Da? Deci împletim lejer. Obținem o coadă în funcție de lungimea părului pe care o avem și coada o prindem așa. Vârfurile le ascundeți de dedesubtul cocului. Nu trebuie să se vadă neapărat, să știți. Doare? Nu. Iartă-mă dacă te-am șocat un pic. Mai las că-mi trece. Asta zic și eu. Draga mea, ești o franțuzoică veritabilă în acest Gata? moment. Da, pe ținesc că le facem foarte Serios? repede. Da, vreau doar să-ți fixez un pic bretonul. O să dăm cu puțin spray de textură la breton ca să-mi stea, uite. Dragile mele, ăsta este look-ul final. Ideea este în felul următor. Este un look extrem de simplu de realizat. Singurul problematic poate fi puțin bretonul, dar dacă vă jucați cu el, categoric puteți să-i dați o formă. Orică îl puneți pe un bigudiu, orică îl faceți cu peria, orică îl faceți cu ondulatorul. În mod sigur puteți să-i dați o formă de genul acesta. Firele cad natural, adică și la spate e fire care sunt căzute natural. În cazul în care ele sunt prea pufoase, pur și simplu puteți să puneți un produs de styling în el sau puțină apă pe mână și le potoliți, că se vor usca după aceea în forma
în forma finală și cam asta este. Ai nevoie de niște ace de păr și ești gata de petrecere. Este destul de stabil, ține bine, te și înalță. Dacă vrei să fii mai PC, atunci tragi puțin mai tare de laterale, știi? Dar știi ce mi se pare tare? Că eu nu mă pricep foarte bine la păr. Adică știi că nu fac mare lucru. E ceva ce mi-aș face acasă și mi se pare că arată atât de diferit încât toată lumea să mă întrebe wow, cum arăți, wow, Da, ce și tare. it takes 5 minutes, adică nu ai nevoie de mai mult, pe bune, adică chiar nu ai nevoie de mai mult. Până și eu aș face asta acasă. Da. Șmecheria este să împletiți cumva coada, pentru că asta îți dă stabilitate și îți dă textură. Dar chiar se simte super. Da, îți dă stabilitate. Adică împletiți lejer ca să aveți cum să o twistuiți pe acolo și cum să vă jucați cu ea. Bun, dragile noastre, până data viitoare ne puteți scrie aici, vă răspundem cu mare drag la întrebări, Instagram, Facebook și nu uitați, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa! Pa!